stimată doamnă profesor. În primul rând vă mulțumim pentru că ați acceptat invitația noastră de a ne oferi acest interviu despre cultura populară sau tradițională. În primul rând, doresc să vă întreb ce înseamnă cultura populară sau tradițională astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Ce să spun? De regulă, când ne gândim la cultura populară sau la cultura tradițională, avem în minte un construct care aparține trecutului. Ne gândim cumva la o ladă de zestre pe care o considerăm fie inutilă, prăfuită și uitată undeva într-un pod al bunicii și în consecință fie o ignorăm, fie o aruncăm ca pe orice obiect inutil, fie dimpotrivă o considerăm frumoasă, valoroasă, nobilă, prețioasă și încercăm să o curățăm, să o renovăm, să o reasamblăm, să o aranjăm cu sclipici și să o punem în vitrină ca fiind o mostră pentru identitatea națională, specificul național. Ceea ce v-aș propune ar fi să schimbăm această perspectivă, să încercăm să nu ne mai gândim la cultura populară ca la un construct care aparține trecutului, ci ca la un fenomen viu și prezent, care există aici, în noi, în fiecare dintre noi. Și în privința asta, etnologii, antropologii, folcloriștii contemporani sunt de acord. O să invoc un singur exemplu, cunoscut de altfel, cel al folcloristului american Alan Dundes, care în 1980 a publicat un studiu intitulat Who are the Folk? Acum trebuie cumva să explic acest titlu, pentru că Who are the Folk ar fi tradus aproximativ cine este poporul. Dar acest folk, din întrebarea lui Alan Dundes, vine din folclor. Da? Folclor, cuvântul folclor, vine la rândul lui din englezescul folklore, un cuvânt alcătuit din două părți. Folk, care înseamnă popor, grup uman sau oameni în general, și lore, adică un corpus de cunoștințe sau de tradiții. Cu alte cuvinte, folclor înseamnă un corpus de cunoștințe sau de tradiții ale oamenilor, ale grupurilor umane. Am putea spune, cu alte cuvinte, chiar cultură populară. Acum, ca să încerc să dau un răspuns la întrebarea pe care o punea Alan Dundes, la începuturile sale, la începutul descoperirii folclorului, în secolele 18-19, a doua jumătate a secolului 18 și prima jumătate a secolului 19, descoperitorii folclorului erau intelectuali, ei erau elite care priveau poporul de pe pozițiile acestea superioare ale elitelor, adică poporul era considerat o clasă de jos, erau iliterații, erau țăranii. Cu toate acestea, cu toate că puneau această distanță între ei și popor, în mod paradoxal, poporul era văzut ca păstrătorul valorilor fundamentale ale națiunii. Și ei puneau cumva semnul egalității între etic, etnic și estetic. Da, și această paradigmă a continuat, a rezistat în timp destul de multă vreme. În secolul 20, revenind la Alan Dundes, la 1980, răspunsul pe care îl dă, iată, folcloristul zilelor apropiate de noi, este among others, we are the folk. Printre alții, noi suntem poporul. Iată, deci, că pentru cercetătorul culturii populare de secol 20 și de secol 21, dispare această distanță dintre
cercetător și cercetat, folcloristul nu mai privește de sus spre grupurile umane pe care le cercetează și nu mai privește spre trecut ca să caute folclor. Pentru că atunci când spune among others we are, evident se referă la prezent. Și explicația pe care acest cercetător o dă este că ca să existe cultură populară, trebuie să existe grupuri umane. Un grup uman înseamnă minimum 2 oameni care au ceva în comun. Ceva în comun poate fi o ocupație, poate fi o limbă, poate fi o religie, nu are importanță care este acest element comun, dar atâta timp cât vor fi grupuri umane, ele vor avea propriile lor tradiții. Așadar, ne privim pe noi astăzi ca pe niște purtători și creatori de cultură tradițională, de cultură populară, pentru că facem parte din grupuri, dintr-un grup familial, dintr-un grup ocupațional, din orice alt grup. Și ca să dau răspunsul întreg la întrebarea dumneavoastră, cultura populară sau cultura tradițională azi înseamnă acea cultură transmisă neinstituțional, acea cogniție pe care o învățăm și o transmitem în chip organic. Așadar, tot ceea ce știm din alte medii decât cele instituționale. În termenii Irinei Nicolau, ar fi știutul comunitar. Ce relevanță poate avea studiul acestei culturi în ziua de azi? Din punctul meu de vedere, studiul culturii populare este o filozofie aplicată. Ea ne oferă o hartă sau o busolă care ne ghidează pașii prin lume. O să vă dau câteva exemple din viața cotidiană. Am învățat ce trebuie să facem și ce trebuie să spunem în diferite situații. Spunem, de pildă, bună ziua și nu spunem ați mâncat, care era salutul tradițional la chinezi. Știm să ținem pumnii pentru cineva ca să aibă succes, să facem tort la nuntă și colivă la înmormântare, să facem urări de bine la anul nou sau de ziua de naștere a cuiva sau în alte momente importante. Toate acestea înseamnă ceva, toate acestea au o semnificație. Chiar dacă semnificația lor s-a pierdut, noi știm că așa e bine, așa trebuie, așa se face. Cultura populară studiul culturii populare ne dă exact sensul acestor simboluri. De ce nu facem colivă la nuntă și tort la înmormântare? Da? Cultura populară ne ajută să înțelegem imaginarul celor dinaintea noastră, felul în care ei au gândit asupra lumii, sensurile ascunse ale gesturilor pe care noi le facem în continuare în viața cotidiană. De asemenea, aș spune că studiul culturii populare ne ajută să înțelegem viața noastră actuală, indiferent dacă este rurală sau urbană. Ne ajută să ne înțelegem mai bine pe noi și pe ceilalți, să înțelegem lumea în care trăim, dar și pe aceea în care au trăit bunicii noștri. Ne ajută să gestionăm situații de criză sau să mediem conflicte culturale. O situație de criză prin care am trecut recent este pandemia de COVID. Cunoscând felul în care cei de dinaintea noastră au gândit asupra bolii, felul în care ei au reacționat în cazuri de epidemii, ne ajută
să înțelegem reacțiile pe care le-am avut noi în anii din urmă. Și etnologii și antropologii au publicat studii foarte valoroase pe această temă. Oamenii din timpurile noastre, omul contemporan, are nevoie de rituri, are nevoie de povești, la fel ca oamenii de acum 100, 200 sau 1000 de ani. Și dovada este că facem petreceri atunci când ne căsătorim sau povestim atunci când ne întâlnim sau comunicăm prin mediul online. Toate aceste lucruri reflectă nevoi similare cu cele ale înaintașilor noștri. Literatura, cinematografia, artele vizuale, desenele animate și alte arte, desigur, reciclează cu mult succes motive populare, narațiuni folclorice. De ce? Pentru că oamenii au nevoie de ele. Și aș vrea să explic un pic mai mult care sunt resorturile acestei nevoi. Două dintre resorturile principale ale acestei nevoi sunt nostalgia și identitatea. Ele sunt legate între ele, dar o să spun câte ceva despre fiecare. Nostalgia după vremurile bune de altă dată, nostalgia după vremurile frumoase ale copilăriei sau ale tinereții. Vârsta de aur ale fiecărui individ, ale fiecărei familii. Și cu asta intru puțin în problematica memoriei. Nostalgia se leagă de memorie. Dacă ar fi să vorbim despre memorie, haideți să ne o imaginăm ca pe o matrioșcă, ca pe o păpușă rusească. Este o păpușă care are în interiorul altă păpușă mai mică și alta și mai mică. Ei, cea mai mică dintre păpuși este memoria senzorială. Memoria pe care o păstrăm prin simțuri. Gustul, mirosul, pipăitul, auzul, da? Toate aceste simțuri fixează amintirile și amintirile stimulul senzorial cheamă în prezent, prin intermediul amintirii, lucruri ale trecutului. Ce grozavă ciorbă de salată făcea bunica! Vai, dar cum putea să miroase cozonacul făcut de bunica la Crăciun. Vai, ce găluște cu prune minunate făcea. Vai, ce răzălăi, vai, ce... Da, și în felul acesta, prin senzațiile acestea, gust, miros, în primul rând miros, pentru că neuroștiințele au demonstrat că mirosul este responsabil de niște centri de pe creier care declanșează amintirile. Da? Deci, toate aceste elemente cheamă în prezent un patrimoniu trecut și vorbim, iată, deschidem ușa în felul acesta către patrimoniul gastronomic, către patrimoniul culinar. Nu, alimentația este o parte a patrimoniului cultural imaterial, deși ea este foarte materială, da, dar vorbim despre patrimoniul cultural imaterial pentru că vorbim despre acea știință de a face, de a prepara anumite feluri, anumite mâncăruri. Ei bine, mâncărurile bunicii nu sunt un asemenea reper al memoriei care declanșează nostalgia după vremurile trecute și după identitate. Pentru că se pare că, iată, chiar și pentru cei care trăiesc de mulți ani în străinătate, poate nici nu mai vorbesc limba maternă, alimentația rămâne o ancoră identitară, o ancoră foarte solidă, uneori singură.
Da? Și ajung acum la identitate. Nevoia asta de identitate se resimte tot mai mult în prezentul globalizant și uniformizant, în care fiecare încearcă să caute locul căruia îi aparține, caută să găsească elementele care îl individualizează și în felul acesta vedem tot mai mulți tineri care caută într-adevăr prin lada de zestre a bunicii și scot de la naftalină haine vechi și le îmbracă în zile de sărbătoare, sau vedem cum sunt reînnodate și reluate anumite obiceiuri locale sau sunt inventate pur și simplu tradiții noi, de exemplu Ziua Iei sau Dragobetele. Da, sunt câteva exemple din această categorie și acestea sunt importante pentru studiul actual al culturilor tradiționale. Și care sunt atunci cele mai importante probleme pe care le întâmpină studiul acesta? Să încep acum cu o glumă, pentru că spunând la un moment dat că studiez cultura populară, interlocutorul meu m-a întrebat: păi tu și cânți? Nu știam că și cânți. Da, un alt interlocutor, într-un alt context, mi-a zis: păi da, se mai învață așa ceva, în mod evident depreciativ. Iar un altul mi-a povestit cum fiica lui a luat-o pe căi greșite. Adică după ce a terminat facultatea de drept, în loc să practice avocatura, s-a apucat să studieze etnologia, ceea ce lui se părea complet lipsit de sens. Iată, deci, că este o glumă doar pe jumătate. Dialogurile sunt frânturi de dialoguri reale, ceea ce am redat acum. Și această înțelegere eronată asupra culturilor tradiționale, asupra studiului culturilor tradiționale, fie că este privit ca folclor scenificat, în primul caz, fie că este privit ca un domeniu inutil, pentru că nu are deschidere spre piața muncii, nu produce bani destui și așa mai departe. Da? Această înțelegere eronată asupra culturilor tradiționale, asupra studiului acestor culturi, provine, cred eu, din faptul că practic nu se învață aproape nicăieri despre culturile tradiționale, adică se învață extrem de puțin, spre deloc, în gimnaziu și liceu și relativ puțin în facultățile de profil. Mă refer la facultăți care au tangență cu domeniile acestea ale disciplinelor etnologice, cum ar fi facultatea de istorie, facultatea de litere, facultatea de sociologie, antropologie. Atunci ce credeți că ar trebui întreprins și de către cine pentru a stimula interesul față de cultura populară sau de tradiție? Mă gândesc de mai multă vreme la un proiect care să lege învățământul preuniversitar de cel universitar, în sensul formării profesorilor din preuniversitar de către universitari specializați în domeniul științelor etnologice, folcloristică, etnologie, etnografie, pentru a forma competențele culturale la elevi. Această competență culturală este prevăzută în programa școlară, în programa de gimnaziu de limba și literatura română, de exemplu, și chiar cred că avem nevoie de ea pentru a ne înțelege mai bine pe noi, pentru a înțelege mai bine pe cei de lângă noi. Avem colegi care sunt de alte etnii, pentru a înțelege pe cei care sunt oarecum diferiți de noi. Sunt tot mai multe cazuri de persoane care vin să lucreze în România din alte țări, da? Și sunt de asemenea multe familii de români care pleacă în străinătate, de multe ori și cu copiii lor. Uneori ei se întorc
în țară și copiii au probleme atât atunci când pleacă, cât și atunci când revin. Ori această formare a competențelor culturale ne-ar putea ajuta, ne-ar putea facilita înțelegerea și acomodarea în situațiile de viață contemporane. De asemenea, în programa de limba și literatura română pentru gimnaziu e prevăzută formarea unei competențe cheie și anume exprimarea identității lingvistice și culturale proprii în context național și internațional. Însă, din păcate, aceasta se regăsește mai puțin la nivelul manualelor, deci cred că ar fi de lucrat și în această direcție. Care considerați că este relația dintre studiul istoriei și studiul culturii populare sau tradiționale? Sigur, este o relație directă și strânsă, pentru că cercetarea culturii tradiționale implică în mod direct cercetarea istoriei. Chiar descoperirea culturilor tradiționale are loc într-un moment istoric precis. Este momentul romantismului, momentul în care intelectualii europeni militează pentru formarea statelor naționale, iar în acest proiect politic angrenează culturile tradiționale, folclorul, ca garanți ai specificului național, ai identității naționale. Sigur că asta înseamnă, în mod evident, o miză ideologică a studiilor de folclor, a studiilor culturii tradiționale. Această miză ideologică s-a regăsit nu doar în perioada romantică, ci în toate epocile istorice, când partide politice au încercat să instrumentalizeze folclorul și studiul culturilor tradiționale în scop politic. Cel mai cunoscut și cel mai grav caz este cel al Partidului Comunist Român, care, la fel ca și alte partide comuniste din fosta zonă sovietică, au denaturat și au ideologizat puternic atât culturile tradiționale cât și studiile de folcloristică. Acest lucru a avut un impact vizibil și asupra înțelegerii oamenilor asupra folclorului și asupra studiului culturii tradiționale. E evident, deci, că istoria disciplinelor etnologice nu poate fi înțeleasă decât în contextul istoriei mari. Am în vedere atât paradigmele culturale și curentele de gândire specifice fiecărei epoci, ideologiile care fundamentează metodologiile de cercetare, dar și evenimentele istorice propriu-zise, care determină respectivele ideologii și metodologii. Din perspectiva domeniilor de cercetare propriu-zise, însă, aș spune că studiul culturilor tradiționale nu se rezumă doar la istorie, ci este vorba despre o cercetare interdisciplinară. Și trebuie să aduc în discuție aici o veche tradiție românească și europeană, tradiția filologică, pentru că descoperirea folclorului și primele culegeri și studii de folclor au fost făcute cu instrumentele filologiei și în strânsă legătură cu lingvistica. De aceea, cursuri de folclor au existat la facultățile de litere din România încă de acum mai bine de un secol.
În ceea ce privește etnografia, aici trebuie menționate legăturile ei cu geografia. Dacă ar fi să ne gândim doar la Romulus Vuia și la prima catedră de etnografie dintr-o universitate românească, care a fost chiar Universitatea din Cluj, nu? Și care catedră de etnografie era amplasată la Facultatea de Geografie sub coordonarea profesorului Vuia. Și, desigur, în jurul lui o întreagă școală de cercetători formați de acesta. Etnologia, ca domeniu de studiu universitar, a fost înființată în 1990 la Facultatea de Litere, la Cluj și la București și a funcționat până în 2009 la Cluj, până în 2008 de fapt. Din 2009 ea a fost arondată Facultății de Istorie din Cluj, AUBB. Sigur că aici este o discuție mai lungă, dar nu cred că avem acum foarte mult timp și promit să vorbesc cu altă ocazie despre asta. Însă, ideea pe care voiam să o subliniez este că restrângerea la un singur domeniu a studiului culturilor tradiționale este constrângătoare și împovărătoare și imposibilă, pentru că, de fapt, avem de a face cu o cercetare interdisciplinară. Stimată doamnă profesor, vă mulțumim pentru această magistrală expunere asupra ce înseamnă cultura populară și rolul pe care îl îndeplinește ea astăzi. Vă mulțumesc foarte mult!